Bună! Sunt Gabriela Ditoaica și sunt psihoterapeut cognitiv-comportamental. În practica mea îmi place să integrez atât tehnici CBT, cât și tehnici din terapia prin acceptare și angajament și din terapia schemelor. Toate acestea se completează reciproc și ne ajută în terapie să accesăm resursele și valorile care mai apoi te pot ghida spre o viață cu sens. Știu că problemele cu care vin oamenii pot fi diverse, de la anxietate, depresie, doliu, stres post-traumatic, tulburări alimentare, dificultăți în relații și multe altele. Și mai știu că pentru fiecare om, trauma poate lua forme diverse. Ne poate afecta în moduri în care poate că nu ne-am fi așteptat. Vreau să știi că în procesul terapeutic sunt aici să îți ofer empatia, ghitajul și expertiza mea pentru a face acest drum anevoios mai ușor de parcurs împreună. Așa că te aștept oricând ai nevoie de mine.